Gelsomino în țara mincinoșilor. Partea a doua. Vecinii nu trebuie să-ți știe misterele, că vocea ta pârguiește perele. Deci, într-o dimineață, Gelsomino se duse în livadă și văzu că toate perele sunt coapte. Așa-s ele, perele, fără să sufli o vorbă, se pârguiesc pendelete și într-o bună dimineață, numai ce te pomenești cu dânsele coapte și tocmai bune de cules. Păcat, își zise Gelsomino, că n-am adus cu mine și scara, dar tot mă repet să o iau de acasă și am să iau și prăjina, să pot scutura și crencile cele mai de sus. Deodată însă îi cășună o idee. Poate cel mai răzleț dintre gânduri din acel ceas. Ce-ar fi dacă aș încerca să strig? Își zise el. Și mai mult în glumă se așeze sub părul încărcat și trase un strigăt din răsputeri. Jos! Îi răspunseră atunci perele, ciuruind pământul cu sutele împrejurui. Gelsomino trecu apoi la un alt păr și repetă jocul. De fiecare dată când striga jos, rumenele pere se desprindeau de pe ramuri, ca și cum n-ar fi mai așteptat altceva decât porunca lui Gelsomino și picau la pământ. Aceasta îl făcu pe Gelsomino să simtă, revărsându-i se în suflet, o mare bucurie. Mi-am cruțat o steneală, gândi el, dar păcat că asta nu mi-a trecut prin minte mai de mult, să-mi fi folosit vocea în locul atâtor treburi grele pe care le-am făcut. Și în timp ce dau ocol pomilor, culegând și gustând din zemoasele pere, întâmplarea a făcut să-l zărească un țăran care săpa în largul unor pământuri de prin apropiere. Acesta se frecă la ochi, se ciupi de nas, se uită iară și când a avut convingerea că nu visează, dădu fuga să-și cheme nevasta. Ia te uită și tu, zise țăranul, treburând din toate balamalele. Gelsomino ăsta e un vrăjitor fără tăgadă. Femeia a privit spre vârful părului și căzu uluită în genunchi. E un sfânt! Eu spun că e un vrăjitor. Iar eu îți repet că e un sfânt! Până atunci soțul și soția se înțeleseseră destul de bine, dar din clipa aceea nimeni nu-i mai putea împăca. Țăranul puse mâna pe sapă, femeia se repezi la hârleț și față în față, înfruntându-se îndârjiți, încercau să-și apere fiecare părerile înarmați. În cele din urmă, țăranul se învoi cu nevastă sa astfel: să chemăm și vecinii, să vadă și ei și să auzim și noi părerea lor. Ideea de a alerga să cheme oamenii la judecată făgăduia un prilej sigur de flecăreală care înmuie inima femeii. Hotărând-o în cele din urmă să lase abătută hârlețul din mână și, înainte de a-și coborî seara ploapele spre odihnă, tot satul știa ce se întâmplase pe câmp. Oamenii se împărțiră deja în două tabere, unii care susțineau că Gelsomino e un sfânt, iar alții care o țineau morțiși că Flăcăur ar fi un vrăjitor. Iar sporovăielile lor se înălțau ca valurile mării atunci când vântul începe să sufle năprasnic.
Izbucniseră și certuri, au fost chiar și răniți, din fericire ușor răniți, cum unul care, în durdura sfadei, s-a înfript cu pipa lui pentru că și-o vârâse în gură cu partea cea de cărbune ar prins. Jandarmii nu știau pe cine să prindă și de fapt n-aveau pe cine prinde și se mulțumeau să treacă de la unul altul, povățuindu-i să caute împăcare. Cei mai întârzi se îndreptare spre ferma unde locuia Gelsomino, însă unii pentru a smulge, căci locul devenise acum sfânt, vreun lucru, drept amintire, alții ca să-l spustiască, socotind vrăjită țărâna lui. Gelsomino, văzând că atâta duium de oameni aleargă spre el, se gândi că pe semn a izbucnit vreun foc năpraznic prin partea locului și apucă numai decât o găleată să ajute și el la stingerea flăcărilor, dar lumea se apropia de poarta lui și Gelsomino putu înțelege că despre el se vorbește și nu despre foc. Uite-l, uite-l!" ziceau aproape în cor. Uite sfântul! Ce sfânt? E un vraci, băgați de seamă, are în mâini și o găleată cu care face farmece. Să ne dăm deoparte pentru Dumnezeu, tremureau unii. Dacă ne aruncă în spate ceea ce duce în găleată, suntem pierduți. Dar ce are în ea? Păi nu vedeți? Are smoala iadului. Asta-i ceva ce se împrăștie ca molima și nu întâlnești doctor care să te vindece. E un sfânt, strigau alții. Te-am văzut, Gelsomino. Tu porunceai fructelor să se coacă și ele se coceau. Le porunceai să cadă și ele cădeau singure. Oare ați înnebunit cu toții? Îi întrebă Gelsomino. Nu vă dați seama că numai vocea mea e de vină? Ea poartă aerul prin puterea ei, de parcă a sufla un ciclon. Da, da, știm, strigă o femeie, tu faci minuni cu vocea ta. Ah, ce minuni, astea scurat vrăjitorii. Gelsomino a zvârlit găleata la pământ cu un gest de mânie, intră în casă și trasă zăvorul la ușă. S-a terminat cu liniștea mea, se gândi el. Nu voi mai putea face niciun pas fără ca lumea să nu se țină după mine. Seara, în orele de veche, nu vor mai vorbi decât despre mine și își vor speria și copiii spunându-le că sunt un vrăjitor. Mai bine ar fi să-mi iau valea. De altfel, ce rost mi-am făcut eu în acest sat? Părinții mi-au murit și cei mai buni prieteni ai mei au căzut în război. Am să-mi iau și eu lumea în cap și am să încerc să-mi caut norocul cu vocea asta, care până acum numai necazuri mi-a adus. Știu oameni destui plătiți ca să cânte. Pare ciudat, fiindcă nimeni n-ar trebui să fie plătit pentru un lucru pe care îl face cu plăcere, cum e cântatul. Dar așa, stând degeaba, poate că voi reuși și eu să ajung un cântăreț. Și, luând această hotărâre, își vără într-o traistă puținele lucruri pe care le avea și o porni la drum. Mulțimea îi făcea loc, murmurând, iar Gelsomino nu se uita la nimeni. Ținea ochii drept înainte, fără să spună nimic, nimănui un cuvânt. Dar când fu de ajuns de departe, se întoarse să-și privească pentru cea din urmă oară casa lui. Oamenii strânși buluchi erau tot acolo și l-arătau cu degetul ca pe o arătare.
Acum voi face eu haz pe socoteala voastră, îți zice Gelsomino. Și umflându-și plămânii cu aerul destul, strigă cu toată puterea vocii sale: Adio! Urmarea acestui salut se simți pe dată. Oamenii văzură cum un neașteptat șuvoi de aer le smulgea părăriile din cap, iar câteva cucoane bătrâne din spate se pomeniră dintr-o clipă cu capetele mai pleșuve decât un ou, urmărindu-și disperate pe rucile care începuseră să zboare. Adio! Adio! Repetă Gelsomino, rânzând din toată inima de ștrengăria săvârșită cu vocea lui nărăvașă. Părării și peruți se strânseră într-un stol a doima păsărilor călătoare și se înălțară sus printre nori, împinse de puterea neobișnuită a vocii sale, iar în câteva minute dispăruseră cu toate. S-a aflat că au fost duse în zbor până la kilometri, unde se prăbușiseră unele, trecând chiar granița. Și Gelsomino însuși, după câteva zile, trecu dincolo de graniță, pășind în cea mai ciudată țară din lumea aceasta.